prost, dă-te morții tăi cu telefonul la ureche de handicapat. Stai cu mâna la telefon în pula mea de bou, în loc să conduci. Futu-te în gură de proști ești. Nici n-ai voie să iei pe aici, du-te încăcat. Bagă-te tu cu aia, e cum pula mea. Normal că eu pentru tine mă opresc. Tu spă măta. Mersi. Morții tăi de proști. Nu e? Unde treacă să mă va, mă? Dar n-am unde pe aici. Cum e parcat ăsta, Ilfo? Te morții, mă. Prost. Bravo, Cois! Poate te prăvăleam pe jos.
Uite mă ce idios, băi! Bă, prost așa, mă! Doamne! Bă, prost, bă! Așa prost! Prost în Grecia, n-ai văzut, mă! Cu scuter pe jos de 460 de km pe oră, pe autostradă. Și echipament aveai? Ce? Echipament aveai? Să fiți cască. Păi, aia aici, aia. Păi asta la ce am dat eu cea dracu-lui, că mi-e rupt toate astea aici. Aici, deci nu l-am fost, n-am nimic. Uite, mai colea. Ăsta, antebraț. Aici, jos. Nasol?